Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit la o nouă emisiune din seria despre trup, minte și suflet, unde vorbim despre teme legate de sănătate și dezvoltare personală. Sunt Diana Todoruț, coach și terapeut prin hipnoză și astăzi am alături de mine un om foarte drag, pe Andrei Mihai Atan, vânător de risipe, și vom vorbi astăzi despre risipele din viața noastră și cum putem să le diminuăm sau să le combatem. Andrei, îți mulțumesc foarte mult că ți-ai făcut timp să vii în emisiune și să discutăm despre această topică, aș putea spune, importantă pentru viața noastră și pentru noi. Bună, Diana, salutare tuturor și eu îți mulțumesc că m-ai invitat. Mă bucur să fiu alături de tine. Într-adevăr, risipele sunt foarte importante în viața noastră. Am descoperit asta acum 14 ani, când am început să văd și să înțeleg risipele, și de atunci sunt vânător de risipe. Iar acum vânez risipele din afacerile oamenilor, sunt consultant și trainer și asta fac, îmbunătățesc și optimizez procese, eliminând risipele. Evident, risipele sunt în afaceri, dar le avem și în viața personală și uneori mă gândesc că de acolo emit risipele din viața personală spre afaceri. Exact, dintr-un mod de gândire probabil risipitor, nu? Da, exact. Trebuie să recunoaștem, trăim de fapt în momentul de față într-o lume a risipei. Dacă ne gândim așa la trecut, la casa bunicilor sau chiar a părinților pentru unii dintre noi, ne aducem aminte că aveau lucruri cumpărate în tinerețea lor, care încă mai erau bune de folosit și erau folosite până la sfârșit. La fel și cu mâncarea. Nu era aruncat niciun strop de mâncare, era tot timpul refolosit, se recompunea într-un alt meniu. Hainele, la fel, erau scumpe, într-adevăr, dar le foloseai și 10-15 ani și nu aveau nevoie de 100 de perechi de pantofi, de 100 de paltoane și așa mai departe. Deci, Andrei, cum vezi tu risipele astea așa în general? Cum vezi tu risipa de resurse, risipa de energie și la urmei și risipa de timp din viața noastră? Da, le văd foarte atent, sunt cu ochii pe ele. În lumea în care trăim acum și în viețile noastre sunt foarte multe risipe. Și pentru că ai spus de risipa de timp, uh, cumva această risipă a timpului ne ține departe de a ne analiza viețile și a vedea toate risipele, pentru că e tot o agitație, totul e o grabă, suntem tot timpul pe grabă. Observ așa în expresiile oamenilor: fug să ajung la muncă, fug să fac cumpărături. Dar de ce fugim? De cine și cum fugim? Și este graba asta și risipa de timp, spun unii, hai să o rezolvăm cu time management sau cu managementul timpului. Însă, din punctul meu de vedere, a utiliza eficient timpul înseamnă a avea niște priorități în viață. Și putem să întrebăm mai Corect. departe ce sunt aceste priorități. Prioritățile vin atunci când ai un scop, o viziune, îți dorești să atingi ceva. Și când îți dorești să atingi ceva, și risipele, definiția mea cumva pentru risipe este că tot ceea ce te ține pe loc în a-ți atinge viziunea și misiunea este o risipă. Și atunci acele risipe îți mănâncă și timpul. În schimb, tot ceea ce faci care te duce spre calea ta, spre viziunea ta, este o valoare. Și atunci când avem un crez profund pe care vrem să-l urmăm, știm să prioritizăm ce facem în cele 24 de ore, care de fapt ne rămân vreo 8 dormim, 8 mergem la muncă. Atunci vom ști ce să prioritizăm atunci și nu vom mai face risipă de timp. Da, dar acum vorbind despre țeluri și ce ai zis tu, priorități, poate oamenii înțeleg prin țeluri ceva măreț, vreau să construiesc un business sau vreau să urc Everestul, dar majoritatea dintre noi nu avem țeluri așa de înalte. Sunt și astea de luate în seamă în prioritizare și în managementul timpului? Absolut. Putem să avem așa o viziune măreață, cum e viziunea mea, o lume fără risipe. În schimb, avem aspirații zilnice, săptămânare, lunare, lucruri pe care ni le dorim. Da? Și aici putem să vorbim de la cele mai mici chestii. Îmi doresc să fac mai multe exerciții într-o zi. Îmi doresc să mă apuc să fac flotări. Și aici cumva ne influențează partea exterioară a noastră, că noi avem impresia că tot ce vedem la televizor, în social media sau în alte zone
ăla e adevărul și așa trăiesc unii, dar noi vedem deci doar vârful icebergului. Și atunci, cu cât îți stabilești țeluri extraordinar de mari pe un termen foarte scurt, pui o presiune pe tine. Și atunci tinzi să nu faci pași în direcția obiectivului respectiv. Adică îmi propun să fac astăzi mai multe exerciții, dar dau drumul hoților de timp de la închisoare și îi las în viața mea. Fie că stau și fac scroll pe social media, fie că mă uit la televizor, fie că îmi găsesc absolut orice altceva de făcut care mă împiedică să nu mă duc să fac exercițiile respective sau ce mi-am propus să fac. Și atunci ideea ar fi să avem o viziune măreață, dar să începem cu pași mici. Să facem câte o îmbunătățire zilnică și să eliminăm câte o mică risipă zilnic, astfel încât, ca să trag o concluzie, dacă elimin o risipă pe Da. zi, la finalul anului am eliminat 365 de risipe și e ceea ce contează. Și ai putea să ne dai un exemplu de risipe pe care le putem elimina acum? Da, sunt multe exemple pe care pot să le dau. De exemplu, amânarea, da, care are legătură și cu timpul despre care vorbeam mai devreme. Da, în viață amânăm. Și uneori amânăm lucruri mici, uneori amânăm lucruri mari, amân să fac curățenie, amân să mă duc să-mi rezolv o carie, amân să pornesc acea afacere pe care mi-am dorit-o. De ce? Pentru că în spate s-ar putea să avem anumite frici, rușini, temeri, care sunt raportate tot la Mhm. exterior. Da? Și de aici, din Corect. a elimina risipa de amânare din viața noastră, e important să înțelegem că societatea actuală a ajuns să se raporteze foarte mult la exterior și uităm de interior, de noi înșine. Credem că realitatea și viața este doar ceea ce este în exterior și ne influențează interiorul, Mhm. când de fapt ar trebui să fie puțin invers. Dacă venim puțin proactivi în viețile noastre, vom putea să realizăm tot ceea ce ne propunem. Și revenind la amânare. Cum pot să combat amânarea este prin fapte directe, nu prin vorbe, gânduri, planificări, ce o să fie dacă se uită urât la mine, e și un ban cu iepurașul care vrea să-i ceară tigaia ursului și se tot gândea că o să mă certe ursul și nu știu ce, și când a ajuns la urs, a bătut la ușă, auzi, știi ce, ursule, lasă-mă cu tigaia ta în pace. Așa și mintea noastră, ne facem tot felul de filme și de scenarii. Ca să nu mai amânăm, hai să acționăm, acum și aici. Asta este o risipă din viața noastră pe care o putem elimina prin fapte. Da? Ne-am propus să facem, începând de mâine, 30 de flotări. Dar de ce nu de astăzi? Păi astăzi a trecut. Nu, n-a trecut. Suntem acum și aici, astăzi. Păi da, dar eu nu pot să fac 30 de flotări. Nici o problemă. Când ți-a venit chestia asta în cap, pune-te jos și fă 5 flotări. Și mâine fă 6 flotări. Și mâine 7 flotări. Dar nu mai amâna. Asta e ca și cum sunt promisiunile de anul nou. Da. Din 1 ianuarie încep să fac nu știu ce. Întrebarea e de ce nu încep chiar de acum? Care e problema? Trebuie să-mi planific, să-mi pun în calendar, să mă inspir. Și ce se întâmplă de la 1 ianuarie? Lasă că și 2 ianuarie e bun, și 3 ianuarie e bun. Dar și 15 iunie e bun, adică, na. Da, trebuie să recunosc acum în fața tuturor că și eu eram adeptul omului care pe 31 decembrie își lua carnețelul și se uita ce și-a propus și am anulat complet practica respectivă, pentru că uh, timpul oamenilor puternici este acum și aici. Dacă vrei să faci ceva, fă. Nu trebuie să-ți propui de Corect. ziua ta, de Crăciun, de Revelion și după aia le trec și iar amâni, că stai că nu încep la 1 ianuarie, încep la 1 martie și așa mai departe. Asta este o mare risipă, într-adevăr, printre multe altele. Și atunci este bine să conștientizăm aceste cicluri, că a trecut un an, că Pământul s-a mai rotit odată în jurul Soarelui și ce înseamnă el la nivel universal. Da, sunt niște cicluri, sunt niște lucruri, dar e un alt subiect. În schimb, ceea ce îți propui să faci în viața ta, pentru a nu avea risipe în ceea ce îți propui, acționează. Efectiv, acționează și începe mic. Începe mic, doar că în fiecare zi se va Cu mai primul adăuga pas, da. exact un prim pas. Da, pentru că asta sperie cel mai mult. Stai la, nu știu, baza. Acum dau și eu un exemplu Everestului, că e cel mai inaccesibil vârf din perspectiva a foarte multor oameni. Dar
orice cățărare, orice urcuș începe cu un pas și trebuie să ne antrenăm pentru el. Dacă vrem să ajungem pe Everest, trebuie să începem cu primul pas. Să urcăm, nu știu, 10 metri, ne mai acomodăm, ne mai antrenăm, mai facem exerciții și tot așa, dar urcăm cât de sus putem. Și asta este un lucru foarte important. Exact, pentru că noi luăm contact cu flash-ul, cu poza de la final, cu succesul. Exact, Și avem exact, impresia, foi, a urcat pe Everest. Da, vreau și eu să urc. Și urc dealul de lângă casă de 800 de metri și gâfâi pe la jumate. Zic, nu o să pot niciodată. Dar noi nu vedem, ăla e vârful icebergului. În spate, omul care a ajuns până la 8000 de metri, prima dată a urcat 500, după aia 1000, după aia 2000, după aia 3000 și a tot evoluat până a ajuns acolo. Și atunci de asta spun, exact. hai să construim povestea noastră din interior. Este frumos să ne inspirăm de la alții și e frumos să vedem în exterior povești de succes. Dar în spatele lor este o muncă fantastică și atunci hai să construim povestea noastră cu acești pași mici care să ne ducă acolo. Și pornind pe drumul acesta, eliminăm risipa acelei presiuni de vreau, dar nu pot că e greu. Dar totul e greu și Da. totul e ușor în același timp. Depinde de atitudinea și abordarea noastră. Și apropo de faptul că ai zis, să ne creăm, povestea noastră, să ne creăm, drumul nostru, este ceva foarte frumos și dezirabil, dar pentru foarte multă lume pare inaccesibil, pentru că nu știu ce și cum să facă. Dar unde e risipa aici pe care am trăit-o personal? Am crezut mult timp că scopul meu pe acest punct albastru într-un univers infinit o să mi-l dea cineva, nu știu, o să vină de la Dumnezeu, de la zei, de la univers, de la mama natură, sau o să mă oprească cineva într-o seară pe stradă, auzi, fii atent, tu ai apărut aici ca să faci asta. Nu, a fost o risipă, vezi, Diana, așteptând tot din exterior, știi, să-mi vină. Nu, cel mai bine este Exact. creează-te, inventează-te, creează scopul tău și cu siguranță putem să facem asta încercând tot cu pași mici. Stăm așa, ne gândim, nu foarte mult, că după aia facem risipă de gânduri. Da, Ce-mi da, da, place da. mie, ce-mi place mie să fac, la ce sunt eu bun? Și fiecare e bun la ceva, fiecare din ăștia 8 miliarde care trăim aici face ceva bine. Și atunci pornește pe calea respectivă, construiește scopul, iar pe parcurs vor apărea corecțiile. Da? Îți vei da seama, ok, am pornit Sigur. pe calea asta, dar hai să fac un pas în stânga să merg înainte, hai să fac un pas în dreapta, mai fac un pas înapoi ca să fac doi înainte, însă risipa este să aștepți să-ți dea cineva scopul tău. Fă tu scopul tău, creează-ți tu, definește-ți tu scopul tău și pornește pe calea respectivă. O să fie perfectă din prima? Nu, te asigur. În schimb, o să fie bună pentru acel moment al tău în timp. Observ, risipa asta în general la societățile astea mai dezvoltate și la tineri care acum cumva sunt debusolați pentru că ei nu își găsesc scopul, nu știu pentru ce sunt meniți. Și cumva eu consider că și, coaching-ul sau, promovarea asta de dezvoltare personală defectuoasă îi duce pe un drum greșit. Pentru că ei nu trebuie să aibă acum revelații despre ce trebuie să facă, exact cum ai zis tu, nu vine Dumnezeu și îți spune, na, pentru asta te-ai născut, ci nu, trebuie să-ți iei viața în mâini și să zici, ok, hai să fac asta și dacă pe parcurs consider că totuși nu-i prea pentru mine, mai pot să ajustez, pot să mă reorientez. Pentru că nu ai cum să găsești ceva dacă nu cauți. Și cum cauți? Nu știi exact de la început ce cauți sau cum cauți, ci prin încercări repetate, presupun. Așa este, încercări repetate, trial and error. Problema mai ales cu tinerii, că ai punctat chestia asta, care e marea risipă? Sunt cantitatea enormă de informații la care avem acces, unde avem foarte mult zgomot și puțin sunet. Și nimeni, Corect. toți ne oferă acces la ea, dar nimeni nu ne învață cum să discernem, cum să alegem ce ne este necesar. Și atunci suntem împrăștiați în atâtea direcții și avem impresia că toți sunt buni la toate și eu nu sunt bun la nimic. Vedem zona asta de influenceri, care unii aduc valoare, dar foarte mulți parcă știu și să schieze, și să gătească, și să facă bani, și tinerii se uită și zic, păi oare pot și eu să le fac pe toate, dar vreau să le fac pe toate și apare confuzia. Și atunci, Exact. și atunci o risipă, că am ajuns la o nouă risipă din viețile noastre, dar care apare și în afaceri, este lipsa
focusul, concentrarea, Focusul, da, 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 concentrarea într-un punct. Ne lăsăm distrași în mai multe direcții și atunci uităm iar din nou de noi înșine, de interior, ne concentrăm pe exterior, ne lăsăm influențați de exterior, credem că fericirea noastră e undeva în exterior și o căutăm pe acolo, dar uităm să ne uităm în ființa noastră, da? Ce se întâmplă la noi. La fel și afaceri, fac o paranteză. Căutăm tot timpul ce se întâmplă în exterior și care sunt factorii care ne influențează afacerea din exterior, dar noi avem foarte multe risipe în interior și eu propun, uite-te prima dată în risipele din interior și apoi mergi spre exterior. Și exact, revenind la ideea de concentrare, concentrarea dă consistență acțiunilor noastre, pentru că dacă nu ajungem la acea chestie being busy versus having results, știi, a fi ocupat versus a avea rezultate. Și ajungem doar să fim ocupați, în care facem o grămadă de chestii în o grămadă de direcții, dar la final când tragem linie nu se vede impactul. nu se vede nimic. Exact, dacă ne concentrăm în schimb foarte serios pe un lucru și alocăm resursele acolo, da? Vom vedea și impactul. O metaforă ar fi cum să despici un lemn sau o piatră. Degeaba dai în diferite locuri din porțiunea respectivă, trebuie să dai în același loc de mai multe ori ca să reușești să despici acea bucată. Deci, focusul este foarte important. Într-adevăr, este ca un laser, taie. Dar dacă ne împrăștiem, ne risipim atenția și concentrarea pe o rază foarte mare, acel laser nu mai are nicio forță. Exact. Și atunci tinerii ce se întâmplă? Văd, ăla este un doctor bun, ăla este un muzician bun, ăla este ceva bun și se pierde focusul și ei nu-și mai caută menirea cumva interioară. Mă, dar eu ce simt că vreau să fac și sunt bun? Și să-și concentreze atunci, nu e nimic greșit la social media. Din nou, dacă reușim să discernem sunetul de zgomot, putem să obținem și să învățăm lucruri foarte importante care să ne ghideze. Și apropo de hoții de timp, social media este un hoț de timp, este o risipă. Dar dacă viziunea și țelul meu este să ajung un foarte bun grădinar, da? Atunci eu îmi Exact. prioritizez timpul petrecut acolo pe ceea ce înseamnă grădinărit. Dau exemplu ăsta că l-am făcut practic, adică când am pus roșiile prima dată, eram cu răsadurile alea în mână și no, și amu ce fac cu ele? Că sap pământul și le bag și o să crească roșiile. Și îți spun sincer, am intrat pe TikTok. Mi-a fost cel mai la îndemână, că tocmai îl descoperisem. Și am căutat acolo cum se plantează roșiile. Fai, fantastic de multe sfaturi care și m-au ajutat practic. Revenind, Da. dacă stăm puțin cu noi înșine și începem să ne construim scopul, atunci va fi foarte ușor să vedem, să distingem sunetul de zgomot în tot ceea ce e în exterior, nu numai în social media, în tot ceea ce este în exterior. Și atunci putem să ne concentrăm pe prioritățile noastre și să mergem pe o direcție, nu să fim pierduți în mai multe, ceea ce este o risipă. Da. Apropo de faptul că trebuie să ne uităm mai mult în interior, știi că poate pentru neavizați sună cumva așa, cum adică să ne uităm în interior? Suntem educați tot timpul să ne raportăm la exteriorul nostru. Interiorul parcă nu intră în ecuație pe timpul formării și educației noastre. Și când ajungi la o vârstă, îți dai seama că îți lipsește ceva și este exact chestia asta cu conexiunea interioară. Dar deja tu ai trecut niște faze ale vieții, ești probabil la maturitate Da. și de-abia atunci descoperi aceste lucruri. Și noi vorbim de tineri, știu că emisiunea asta este orientată spre altceva și poate ne-ar trebui încă 10 emisiuni să discutăm despre asta, dar ai așa vreo idee, vreun punct de intrare? Care ar fi un prim pas sau ce s-ar putea face în sensul ăsta? Un prim pas spre interior și într-adevăr poate să sune așa, calea spre interior, poate să sune foarte metafizic sau mistic, nu este ceva concret. Și eu eram tânăr când am descoperit întrebările. Deci un prim pas este să descoperim întrebările corecte și să ni le adresăm. Cea mai banală e cine sunt eu și să încerc să scriu pe foaie acest cine sunt eu cu cât mai multe detalii. Și după ce am scris poate 10 sau sute de puncte, dar fiecare scrie cât mai multe, dă drumul ideilor, hai să le cernem pe alea care vin din exterior, că
Pot să scriu că sunt student la inginerie. Da, da, e tot o etichetă pe care ți-a dat o instituție, tot din exterior. Și atunci această întrebare, cine sunt eu, este un prim pas spre a descoperi ce se află în interiorul nostru, separat oarecum de exterior, pentru că ele sunt interconectate. Apoi întrebarea, ce îmi place mie? Da? Ce mi-a plăcut mie în ultimii 5 ani de viață? Și poate de la liceu, că vorbim de tineri, mi-a plăcut o materie în mod special, m-a inspirat un profesor în mod special, m-a inspirat o experiență sau la facultate, da? Ce mi-a plăcut, ce îmi place mie, ce m-a făcut să mă bucur în ultimul timp. Și atunci, tot adresându-ne întrebări, dar raportate la noi, da? Cine sunt, ce îmi Da. place, iar ce vreau să fac eu în viața asta. Și poate la început stăm cu pixul în mână și cu foaia goală și ne vin mai greu ideile, dar făcând exercițiul ăsta cât mai des, adresând întrebările către noi, nu către exterior, o să începem să descoperim cumva ce este interiorul acela. Asta e o chestie. A doua chestie ar fi să încercăm să petrecem timp cu noi înșine. Chiar și pentru tineri, chiar și pentru cei mai puțini tineri sau născuți mai devreme decât cei tineri, cum spun eu, pentru că oarecum lumea în care trăim ne-a făcut să avem impresia că e important să fim tot timpul conectați la ceva. Să fim Bați. conectați, da, la evenimente, la rețele, la știri, la televizor, la ce se întâmplă, la nu știu ce conferință, la nu știu ce târg. Repet, multe lucruri care ne pot aduce valoare. Dar uneori, conectați fiind tot timpul la ceva, nu mai suntem conectați la noi înșine. Și atunci ne petrece timp cu noi înșine, da? Ne mergem pe un deal, mergem în fundul curții și bem o cană cu ceai și stăm, pur și simplu. Și în acest stat, ca să nu stăm degeaba, deși e bun și statul degeaba uneori, putem să ne adresăm astfel de întrebări și să le aducem mai în prezent. Dar cum mă simt acum? Ce îmi doresc să fac acum? Ce părere am despre ziua asta de astăzi? Și petrecând timpul ăsta cu noi înșine este iar un pas. Da, ca să fac o concluzie, adresează întrebări către tine și petrece timp cu tine și atunci o să ajungem mai pragmatic către ceea ce este în interiorul nostru și ce s-a format acolo de-a lungul anilor. Practic, dacă am sta un pic cu noi înșine de vorbă, am risipit timpul în mod un pic mai util. Da, pentru că nu e timp risipit, eu o văd ca valoare, dar ai zis foarte bine, o văd ca valoare. Dacă nu stăm cu noi înșine, stăm cu ce ne oferă lumea. Și am stabilit că lumea acum ne oferă mult zgomot, mult consum, multă risipă. Retrăgându-ne puțin, da, pentru o perioadă, câteva minute pe zi, câteva minute pe săptămână, avem toate șansele să stăm departe de multe risipe la care suntem conectați și atunci aducem valoare în viețile noastre. De fapt, se poate reformula în sensul cum ne investim timpul și energia Absolut, în afaceri în este mod util. exact în afaceri. Un exemplu care îmi vine acum, stai tot timpul și te uiți la concurență, da? Sau te uiți în exterior, ce face concurența, pe unde mai umblă, ce mai face. Dacă devine un exces, ideea asta de a mă uita la alții, da? Uit să mă uit la mine, în ograda mea, în afacerea mea, ce fac angajații mei, cum sunt procesele mele, cum ies produsele sau serviciile pe care le dau. Și atunci retragerea în sine personală este o retragere cu ochii în imaginea de ansamblu a afacerii noastre, pe care să o vedem cap-coadă, să descoperim risipele, la fel cum am vorbit și de viața personală. Exact, exact. Și pentru că tot am vorbit noi, ceva mai înainte de emisiune, despre autenticitate. Ce rol are autenticitatea în ansamblul acesta al risipelor? Autenticitatea are un rol important în definirea noastră, cumva din interior spre exterior și nu invers. Pentru că am ajuns cumva să fim tot ceea ce își doresc alții să fim, dar nu ceea ce ne dorim noi cu adevărat să fim. Și a fi autentic înseamnă să manifesti crezul tău personal. Dacă nu-l ai nicio problemă, mulți nu-l avem, îl definești, îl creezi. Autenticitatea înseamnă să gândești, cred că înseamnă să gândești liber cu tine însuți, să ai o minte liberă, o minte creativă și a te manifesta
așa cum ești tu în mod natural. Evident că discuția poate fi dusă că manifestarea asta poate să se ducă într-o extremă sau un exces. Nu, a fi autentic nu înseamnă că mă duc Corect. și trec strada pe roșu, că asta mă reprezintă pe mine. Trăim totuși într-o societate, libertatea mea cumva este influențată de libertatea celui de lângă mine, drepturile mele la fel sunt în conexiune cu alor celorlalți. Însă, a încerca să fii altcineva pe care vezi la televizor sau pe internet este o mare risipă a ceea ce ești tu deja aici în lumea în care trăim. Și tu ești ceva, ești cineva, ai crescut, ai avut experiențe bune, rele, ai învățat, ai uitat și ai învățat din nou. Tot ceea ce te reprezintă pe tine din interior spre exterior ești tu autentic. Doar că atunci când risipa apare, când risipim această personalitate construită de noi în timp, încercând să-i copiem pe alții, că avem impresia că sunt de succes sau că sunt mai frumoși, mai rapizi, mai buni decât noi. În esență, risipa în autenticitate este a încerca să faci copy-paste și a nu da frâu Da. liber manifestării tale naturale și crezului tău natural. Iar în lupta cu autenticitatea pură, să spun așa, mai sunt și fricile și rușinile pe care le avem, care și ele generează risipă în viețile noastre prin a ne reține să acționăm. Evident că sunt frici benefice pe care le avem, adică instinctul de conservare, ca să zic așa, doar că sunt multe frici induse prin programe și paradigme ale societății. Vă dau un exemplu, că tu ai spus de casa bunicilor și alte lucruri pozitive din trecut. Hai să vă dau un exemplu negativ din trecut. Ce o să zică lumea, maică, dacă faci nu știu ce? Și noi acum am crescut, poate și încă suntem sub acest ce o să zică lumea. Iar acest ce o să zică lumea ne inhibă autenticitatea. Bineînțeles că dacă facem prostii, lumea nu o să zică bine. Dar dacă pornim pe calea noastră, lumea o să zică de toate. Și că e bine, și că e rău, și că vai, ce riscuri ai, vai. Hai că o să introduc rapid o poveste aici. O metaforă pe care eu o dau în trainingurile de proactivitate, care este exact pe ideea de autenticitate. S-a făcut, poate o știi, s-a făcut o cursă a broscuțelor care urcă un deal și s-au adunat toate broscuțele la baza dealului respectiv și s-a dat startul să se vadă cine ajunge cât mai departe pe deal, pentru că nicio broscuță nu ajunsese vreodată în vârf. Și au început ele să urce, iar pe parcurs tot renunțau și ajungeau tot mai sus și mulțimea de jos a început să strige: e foarte greu, nu te duce în direcția aia, n-a reușit nimeni, nu fă asta, de ce vrei tu să fii mai special, mai cu moț, așa? Și tot renunțau, iar cei de jos strigau și mai tare: e foarte periculos, nu ți-e frică, ai riscuri, poți să cazi din vârf de acolo de unde vrei să ajungi. Și au renunțat majoritatea broscuților, adică toate mai puțin una, Mm. care tot urca și a ajuns în vârf și erau toți stupefiați. Era surdă. Exact, Diana, era surdă. Știi? Și atunci a fi autentic și a ne atinge scopul, da, înseamnă și să fim puțin surzi. Pentru că dacă Surzi. deschidem urechea prea tare, aducem risipa în viața noastră, lăsăm exteriorul să ne fure din vis. Da? În schimb, dacă suntem puțin surzi la ce se aude în exterior, și zic puțin că nu total surzi, ca în povestea noastră cu broscuța, primim și sfaturi utile. În schimb, dacă pornim pe Exact. o cale, orice am auzit din exterior, cumva ne face să copiem anumite gânduri, anumite persoane. Nu, hai să mergem pe calea noastră. Și aici vine întrebarea mea retorică. Oare de ce foarte mulți oameni de succes au și o parte de autism în ei? Să știi că nu știu să-ți spun exact, că n-am studiat ideea asta de autism. Probabil tocmai din cauza asta, că fiind autist, tu nu prea asculți ce-ți vine din exterior. Da, E un zgomot care nu-ți spune nimic și nu-l bagi în seamă. Și atunci tu mergi pe drumul tău focusat. Este cumva o paralelă, adică nu vreau să zic în mod negativ aspectul da, da, ăsta, da. dar, de exemplu, Elon Musk se știe că are o formă de autism. Mi se pare că Și poate mulți, da, a și declarat el și chestia asta, da, Elon Musk. pentru că atunci, indiferent ce-ți spun cei din jurul tău, tu mergi tot pe drumul tău, nu te interesează. Ca autist ai un fel de scut Da, exterior.
Da, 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 da. El e un exemplu bun. Vezi, el și-a propus să ajungem pe Marte și lucrează în direcția respectivă. Bineînțeles că toată lumea i-a spus, vai, dar e departe. Nu contează pentru el. E broscuța surdă care se duce spre Marte. Și da, e un exemplu exact. foarte bun. Apropo, despre minimalism, Da. că aici cumva se opune consumerismului, care este o formă de risipă, minimalismul ar trebui să fie o formă de economie sau Valoare. valoare adăugată. Ce ai putea spune despre acest concept, care e relativ nou? Despre minimalism pot să spun că aduce valoare în viața noastră și, într-adevăr, elimină risipa. De ce? Noi am fost crescuți cu punga cu pungi și cu ideea cum sunt veverițele, adună foarte multe nuci și după aia uite pe unde le pun. Dacă încă mergem în beciurile și podurile din România sau estul Europei, și o să zic de ce estul Europei, o să vedem că sunt pline de o grămadă de chestii pe care nu le folosim. Înțeleg estul Europei pentru că a fost în zona comunistă, îți lipseau foarte multe lucruri și atunci tot ce Erai aveai minimalist. tot ce aveai, da, erai minimalist, dar nu-ți mai doreai pentru că îți lipseau și atunci strângeai foarte multe lucruri și noi am crescut cu ideea, hai să o mai ținem punga asta, cutia asta, bugățica asta de plastic, că poate ne trebuie la ceva. Și asta nu e un mod minimalist de a ține o grămadă de chestii. În schimb, ce pot să zic la minimalism și la a ne curăța podurile, beciurile, zecile de bibelouri de pe mobilă și alte lucruri, este că frecvența dă tonul. Inclusiv eu în lupta mea cu risipele, eu nu elimin toate risipele, ca vânător de risipe nu le împuș pe toate. Că le observ pe unele așa micuțe, poate medii, dar care apar și ele odată la 5-6 luni. În schimb, văd risipe care apar zilnic și cu alea e necesar să ne luptăm. La minimalism e la fel. Atunci când vrem să aplicăm conceptul în viața noastră și să avem minimalismul ăsta, și mă refer aici la, în mod practic, acasă. Luați fiecare obiect pe care îl aveți prin casă, mai ales în pod și în beci, și întrebați-vă când l-am folosit ultima dată. Da? Frecvența ne dă și utilitatea obiectului respectiv. Și atunci, poate o să zicem, acum 2 ani, 3 ani, nu mai știu, niciodată, l-am cumpărat și l-am pus în pod și a rămas acolo. Și atunci ăla e o risipă, ne încarcă efectiv pe noi la foarte multe niveluri. Scăpați de el. Tot ce nu mai e bun aruncați, tot ceea ce este bun, puneți pe OLX. Serios, fără nicio problemă sau rușine, adică valorificați-l. Este chiar, aduc valoare chiar concretă, financiară în viața mea. Și astfel, întrebarea asta, cât de des folosesc ceva, ne ajută să nu ținem lucruri degeaba, să ne încărcăm casele cu astfel de obiecte și să trăim cât mai minimalist, cu minimul necesar, care să ne aducă bucurie. Pentru că toate obiectele astea din jurul nostru se cer și întreținute, curățate de praf, puse la loc, rearanjate și așa mai departe, ceea ce îți răpește niște timp și energie care poți Absolut. să le investești probabil într-un mod emoțional mai plăcut. Astea sunt doar obiecte care ne fac viața mai frumoasă, într-adevăr. Care ar fi limita între a trăi o viață minimalistă, dar goală, dacă nu am fi avut ca oameni aspirația să avem mai mult decât minimum, nu am fi ieșit probabil din peșteri, nu ne-am fi făcut haine, am fi trăit tot în piei de animale și așa mai departe. Am fi vânat și am fi cules. Ce ne-a dus pe noi oamenii totuși să devenim consumatori în timp, să ne trebuiască mai mult? Din punctul meu de vedere, cele mai mari influențe au fost exterioare. Ne uităm în exterior, toată lumea consumă, tot, da, Black Friday-ul și alte oferte și promoții care să îndemne să consumăm. Asta unul la mână. Doi la mână, lucrurile nu mai țin ca pe vremea bunicilor, cum ai spus tu, l-ai cumpărat și în 2 ani se strică și trebuie să... Ce face toată lumea? L-aruncă și își cumpără altul. Și cred că asta ne-a adus așa în zona asta consumerismului exacerbat, adică cumpărăm, consumăm, cumpărăm, iar cumpărăm. Un lucru pe care l-am spus într-o intervenție chiar înainte de Black Friday, întreabă-te atunci când cumperi ceva, cât de des o să-l folosești. E cumva în oglindă, dacă l-ai deja acasă, vezi cât de des l-ai folosit, dar dacă vrei să cumperi ceva, întreabă-te cât de des o să-l folosești. Pentru că dacă cumperi ceva ce știi că o să folosești de 2 ori pe an, mai bine închiriază-l. Adică ideea asta de închiriere Corect. reduce foarte mult consumerismul și ideea de a cumpăra și de a ține acasă.
Da, unde e limita inferioară? Băi, este o risipă să ai podul plin și să te duci să pierzi acolo timp, să faci mișcări inutile că nu găsești ce ți este necesar. Dar minimalismul dus la extrem e să arunci tot și când ai nevoie de ceva nu mai găsești, Mai ai. da, nu mai ai. Și atunci fiecare în viața lui știe care este nevoia zilnică, săptămânală, da? În obiecte, în produse. Apropo de asta, uite cumpărăturile de pentru frigider, ca să le numesc așa, cumpărăturile de alimente, de consumabile, din astea. Dacă eu știu că merg o dată pe săptămână la hipermarket, de ce să cumpăr lucruri care mi-ajung 2 luni? Pentru că frecvența mea de vizitare, și asta e o chestie și în afaceri, o discutăm raportat la stocuri. Dacă eu știu că voi consuma un cofraj cu ouă într-o săptămână, de ce să mă duc să iau 3? Există riscul să mi se strice, să le arunc. Da? Atâta timp cât eu știu că Ei la preț de două. da, bine că e o ofertă și iau mai multe. Da, mare grijă că, nu serios, ajungem să le aruncăm la gunoi, o risipă alimentară fantastică. Și atunci, bine, dar vezi, e chestia asta, parcă oamenii uită de la o săptămână la alta. A fost ofertă săptămâna asta la niște ouă sau la un cașcaval, o să fie și săptămâna viitoare la altele și atunci nu e o problemă, nu pierzi oferta. Ce vreau să spun este, reglează-ți stocul de mâncare și de consumabile la nivelul frecvenței cu care reaprovizionezi. Pentru că nu ai de ce să cumperi un box de ulei dacă tu folosești o sticlă de ulei într-o lună. O să-ți faci un stoc Bună, da. de 6 luni de ulei și o să stea acolo. În afaceri problema este Încezește. exact lâncezește. Este foarte mare. De ce? Pentru că stocurile înseamnă bani blocați. Tu ai stocuri foarte mari care sunt roni, sunt euro blocați. Îi ai acolo. Și când ai Da, o da. problemă de cash flow, nu mai curg bani în afacere, tu stai și te uiți la stocurile alea și uneori nu prea ai ce să faci, că ai blocat banii acolo. La fel și acasă, și mai ales la tineri. Tinerii n-au de ce să facă stocuri, pentru că își blochează bani în Da. diverse stocuri sau în diverse aparate, gadgeturi. Și eu am picat în păcatul ăsta. Mi-am cumpărat un gadget și stătea frumos în dulap și erau 300 de lei blocați pe care îi foloseam odată la 2 luni. Am scăpat de el, l-am vândut pe OLX, pentru că mi-am dat seama din nou, l-am cumpărat degeaba, am greșit, am scăpat de el. Dacă mi-ar fi permis să fac așa un fel de remarcă filozofică, am impresia că dacă lumea ar fi populată numai de bărbați, ar fi o lume minimalistă. Da, Și de ce spun asta? Pentru că sunt foarte puțini bărbați cărora le pasă, de exemplu, de ce perdele ai la geam sau ce vază este pe masă. De obicei, femeile se ocupă de chestiile astea estetice care, din punct de vedere practic, nu sunt foarte utile, dar probabil emoțional și estetic îndeplinesc o anumită funcțiune. înțeleg ce spui. Ce să zic, Diana, să nu ignorăm de Baraua sau, știi, magazia cu scule a bărbaților, unde dacă îți bagi Ah, puțin da, ai nasul, dreptate. ai pierdut orice idee de minimalism posibilă, știi? Fiecare șurubel și piuliță care îți rămâne de la Mobila, de la nu știu ce magazin, le ținem acolo că o să ne trebuiască, da? Și am 10 șurubelnițe, dar apare una care e verde, nu e neagră ca ale mele și mă gândesc, poate că înșurubează mai bine asta verde, are aderența mai bună, deși bărbații au magazia lor cu scule și cu consumabile unde nu e foarte mult minimalism. Iar eu unul să spun sincer, când am văzut intervenții așa, videouri și explicații despre minimalism, erau făcute de femei, nu de bărbați. Deci nu știu neapărat dacă bărbații ar face o lume mai minimalistă, cred că și femeile și bărbații au, hai să zicem, zonele lor unde pică în afara minimalismului. Probabil că așa este. Au și bărbații nișele lor Da, da, de da. de risipă, dar eu știu, poate că în direcția aia femeia, contează ca și un fel de frână. Poate zice: "Păi, n-ai 100 de șurubelnițe, ce-ți mai trebuie una?" Păi aici vine, Invers nu știu cum e. da, e mai greu, dar aici intervine armonia. Femeia spune, vezi că ai 100 de șurubelnițe, bărbatul spune, avem deja 100 de lumânări decorative, nu o mai luăm pe 101 și atunci creăm un echilibru așa Da, în viață și în relația de cuplu. Da. că tot ziceai tu, Andrei,
ce se fabrică nu mai are o durată de folosință așa de mare. Produsele, chiar și cele mari, au o durată de garanție de maxim 2 ani în general și nu de puține ori, după 2 ani, acele produse se strică. În România poate mai sunt meseriași care știu să repare chiar și lucrurile astea electronice noi. În vest au cam dispărut, dar vine acum un curent nou, sunt cafenele de reparații și acolo, sub îndrumarea unui electronist sau ceva, te învață să-ți repari singur obiectele sau croitorie sau chestii de genul ăsta, pentru că lumea a văzut și aici că se risipește foarte mult. Cum putem vorbi despre risipă pe de o parte și sustenabilitate pe de altă parte? Că se investesc materiale, se investește muncă, se investește energie într-un produs care ține doar 2 ani și pe de cealaltă parte este producția care vine să fie cât mai mare și firma să facă profituri cât mai mari. Astea se bat cam cap în cap. Cum le rezolvăm sau care e viziunea ta? Mă bucur foarte mult, Diana, că ai introdus conceptul de sustenabilitate corect, așa, cu ceea ce înseamnă el, pentru că este înțeles foarte greșit, e utilizat greșit. Dacă vorbim de sustainability și de sustenabilitate, definit acum câteva zeci de ani, definiția simplă este utilizarea resurselor actuale fără a impacta generațiile viitoare. Și atunci, mulți folosesc a fi sustenabil, a fi durabil, a rezista în timp. Ok, am acceptat și acest sens al cuvântului, dar termenul original a pornit din ideea utilizarea resurselor actuale fără să afectăm generațiile viitoare. Și, într-adevăr, consumul excesiv de resurse este o risipă atât pentru noi, dar e necesar să ne gândim și pentru generațiile viitoare, care s-ar putea să nu mai aibă acces la resurse pentru că noi le folosim foarte tare. Vorbind de electronice și electrocasnice, eu cred că ăsta e un trend bun de eliminare a risipelor, să ne întoarcem la un echilibru între a repara și a produce. Pentru că nu o să se oprească fabricile, nu o să scadă profiturile dacă noi începem să reparăm anumite lucruri. Și sfatul este clar cumva dedus din tot ceea ce ai spus tu. Repară, nu înlocui. Dacă vorbim de o defecțiune minoră, dacă vorbim de o defecțiune de aspect, că am mai văzut și asta, s-a zgâriat aspiratorul, îmi cumpăr altul, dar el merge foarte bine, da? Hai să reparăm, hai să punem un sticker cu Mickey Mouse acolo unde s-a zgâriat puțin și să căutăm să folosim cât mai mult obiectul respectiv, nu să-l aruncăm la gunoi și să cumpărăm altul. Iar în cazul în care, și ajungem tot la sustenabilitate, s-a stricat cu totul, să zicem, e clar, nu mai putem să-l reparăm, deși ăsta e mesajul, repară, nu înlocui, nu-l arunca la gunoiul menajer sau cum mai avem noi pe aici, că în România am început să facem selectiv, dar încă nu la un nivel foarte bun, partea asta cu sticlele s-a dezvoltat. Du și reciclează acel electrocasnic, du la o firmă, acum sunt peste tot, sunt în toate orașele, în toate localitățile, pentru că astfel vei contribui la sustenabilitate. Acel lucru va fi refolosit și nu vor fi folosite alte resurse naturale ca să producă unul nou. Și atunci mesajul meu este: ai grijă când vrei să arunci ceva și să înlocuiești, repară în loc să înlocuiești, iar dacă s-a stricat cu totul, du-l și reciclează-l. Un sfat extraordinar. Ce mai vreau să spun legat de acest lucru? Acum, în general, la toate produsele avem multe categorii. Unele scumpe, dar se știe că sunt durabile, adică le cumperi odată și poate peste 20 de ani trebuie să-l înlocuiești, fără să-i faci reparații. Și un produs mai ieftin, poate o treime din preț sau o cincime din preț, dar după 2 ani trebuie să-i faci ceva, ori să-l repari, ori să-l schimbi. Care e sfatul tău? Pentru că aici, la chestia de bani, de investiție, oamenii se gândesc, domnule, dau 1000 de lei dintr-o dată sau îmi iau acum ceva cu 300 de lei și mai văd eu. Așa cum spun și în afaceri, unde antreprenorii își doresc multe lucruri, primul meu sfat este: întreabă-te, îți trebuie cu adevărat, că s-ar putea să ajungi din start la concluzia că nici nu mai dai 1000 de lei sau 300 de lei, nu mai cumperi. Asta e una, Ăsta da. e primul sfat, adică întrebare sinceră: îmi trebuie cu adevărat, o să-l folosesc des, o să-l folosesc frecvent, aduce valoare în activitățile mele zilnice, personale, casnice, profesionale? Dacă îmi este necesar cu adevărat, al doilea sfat este că
risipe puține facem dacă suntem bine informați, mai ales despre risipe, adică să le vedem. Și a fi informat înseamnă a studia puțin piața, nu te duce la primul pe care îl vezi să-l cumperi. În schimb, în acest studiu, e drept, așa cum ai spus și tu, m-aș uita puțin la istoricul companiei raportat la cât de mult țin produsele durează. Și aș investi o sumă mai mare în ceva în care dovedit nu se strică după 2 ani, cum am tot spus. Aș investi mai mult față de o investiție mică pe care o schimb odată la ceva timp mult mai frecvent. Tu ai lucrat cândva la o companie care avea acest concept durabil, Da. dar plăteai și prețul pentru durabil. Și vreau să spun că am niște produse din acea marcă. Mi s-a rupt inima când le-am cumpărat, că erau relativ scumpe. N-am cumpărat cele mai scumpe, am luat gama un pic mediu-jos, dar vreau să spun că le-am folosit 20 de ani și până acum le-am înlocuit, trebuie să recunosc. Da. Dar le-am folosit și n-a trebuit să le fac absolut nicio reparație și încă m-am lăsat prostită la început, că într-adevăr oferă garanție, nu știu, maxim 5 ani era pe vremea aia și puteai să o prelungești la 10 ani și am plătit să-mi prelungesc garanția, dar n-am avut nevoie de ea. Da, într-adevăr, sunt companii, cum ai spus și cea la care am lucrat eu, care oferă acest lucru, oferă durabilitate, dar bineînțeles se simte în preț. E normal. Pentru că dacă nu, sunt interconectate, direct proporționale. Atunci când vii cu un produs de calitate care și durează și ține și nu sprijină consumerismul ăsta, am luat mașina de spălat, am aruncat-o peste 2 ani când cumpăr alta, ci o iau pe termen lung, automat, ca să te menții în piață și oferind calitate, pentru că acel produs este de calitate, dacă el ține 20 de ani, costă mai mult. Și atunci, da, de foarte multe ori prețul dă și această măsură a durabilității. Mare grijă, în schimb, că prețul uneori e doar dictat de măsura brandului, care e foarte cunoscut și dacă toată lumea îl are, atunci normal că i-a crescut valoarea pe piață. Da, și nu spun că brandurile foarte cunoscute și cu prețuri mari nu sunt de calitate, însă să avem grijă să discernem foarte bine ce avem nevoie, da? Pentru că dacă îmi trebuie o bluză cu care o să sap în curte, nu mă duc să dau 1000 de lei pe ea, pentru că e o bluză pentru o muncă Exact. fizică. Dacă îmi trebuie, în schimb, o haină în zona profesională sau pentru evenimente, normal că mă duc și iau de la cei care au experiență în spate, fac asta, sunt recunoscuți, sunt cunoscuți. Și aici, știi cum, apropo la toată discuția, e important să fii informat și să înțelegi scopul. Da? Dacă vreau să cumpăr ceva, sigur îmi trebuie, dacă îmi trebuie, cât de frecvent o să-l folosesc și la ce o să-l folosesc. Și atunci pot să mă duc în piață, să Mm. fac o analiză și să-mi dau seama cum să abordez. Concluzia este să nu cumpărăm impulsiv, Exact. ci să reflectăm un pic la valoarea acelui produs, la nevoia noastră, la cât de des îl utilizăm, deci să ne oferim cumva un spațiu între momentul în care vreau să-mi cumpăr ăsta și momentul în care, nu știu, apăs pe tasta cumpără Da, sau ceva de da, genul ăsta. absolut. Da, clar. Și că tot suntem încă în zona de risipe, cum percepi tu risipa în gânduri inutile? Cred că am mai pomenit tangențial mai la începutul emisiunii și risipa nu știu dacă să le pun împreună la calup, risipa în relații. Risipa în gânduri, la nivel personal, eu o văd așa. Dacă ne gândim la trecut în spate, avem o grămadă de gânduri de regrete, că ce aș fi putut să fac diferit, o gândim așa. Dacă ne uităm la viitor înainte, gândurile inutile sunt de anxietate. Oare ce o să pățesc, oare ce o să se întâmple? Și atunci, raportarea asta la trecut-viitor, în zonă, hai să o numim negativă, adică regrete ale trecutului, anxietăți ale viitorului, sunt 100% o risipă, pentru că mintea noastră e încărcată cu tot ceea ce nu suntem noi acum și aici. Și cred că am mai spus asta, timpul celor puternici este acum și aici, angrenat în prezent. De ce? În trecut mă uit doar ca să învăț, nu să am regrete, Exact. să-mi pară rău, că am înghețat trecutul, nu mai am ce să-i fac, dar învăț, iau lecția învățată din trecut și o aduc în prezent, acum și aici. Iar
Viitorul noi îl construim. Asta este o lecție foarte importantă. Dar nu ne lăsăm influențați, nu ne-l ghidează nimeni, noi ne-l construim. Noi mergem pe direcția spre viitor. Exact. Și atunci, cu lecțiile învățate din trecut și cu decizia de acțiune în prezent, noi ne construim viitorul. Și nu mai avem timp de gânduri inutile, că nu mai am regrete și alte povești ale trecutului, nu mai este frică că mâine se va întâmpla ceva nasol sau ceva de genul ăsta, ci eu acționez în fiecare moment prezent în care sunt, spre direcția pe care mi-o doresc. Păi, Îmi construiesc viitorul. că altfel dacă ne lăsăm pierduți, risipiți în gândurile din trecut, emoțiile din trecut și îngrijorările despre viitor, nu putem construi un viitor care să fie altfel, decât îngrijorător în final. Da, așa este. Așa este. Iar risipele în relații, uh, nu m-am gândit foarte des la asta, la o risipă în relațiile de cuplu, însă prima chestie care îmi vine acum în minte sunt tot gânduri inutile. De exemplu, gelozia în relații, știi? Gelozia e cum ar fi dacă, da? Dar nu este ceva raportat la ceva concret. Și atunci, gelozia excesivă, fără ceva concret, pur și simplu ți ocupă mintea inutil, da? Gândindu-te la chestia respectivă. Bineînțeles, dacă ai dovezi concrete, nu mai e gelozie, sunt fapte. Dar, în schimb, genul ăsta și presupunerile despre partenerul nostru. Opusul risipei de gânduri inutile într-o relație este comunicarea. Comunicarea elimină foarte multe Corect. risipe și în afaceri. Deci eu văd risipe de zeci, sute, mii de euro din lipsă de comunicare sau de comunicare defectuoasă. Și atunci, da, asta este o risipă mare în relații. Unu, că nu comunicăm și doi, cum comunicăm. Da? Și, bineînțeles, Mm, și ce comunicăm. Și atunci, dacă corect. reușim să armonizăm comunicarea în cuplu, clar o să eliminăm foarte multe risipe. Pentru că o să plece presupunerile de orice fel. Nu vorbim numai de gelozie, orice altă presupunere, că mamă ce urât să uită la mine, sigur îmi coace ceva în minte, dar poate de fapt nu, e doar o privire. Știi? Și atunci eu pot să întreb, s-a întâmplat ceva, draga mea? Și aflu adevărul. Comunicarea face foarte mult diferența între risipe și valoare într-o relație. Da, în loc de a presupune că celălalt gândește ceva, mai bine îl întrebăm direct, că Exact, poate atunci ne scutește de niște gânduri inutile, cum ai zis. absolut. Și să fie comunicare, Uh, fac o glumă acum pe un clișeu, să fie comunicare din ambele direcții. Știi, la întrebarea ce ai, draga mea, răspunsul n-am nimic, poate să însemne o grămadă de chestii, știi? Ăsta fiind un clișeu și o glumă celebră, da? Deci comunicarea să vină din ambele direcții și mai ales când e deschidere la comunicare, ea să se manifeste, pentru că dacă în spatele acelui n-am nimic fierbe ceva, noi n-avem de unde să știm, chiar n-avem de unde. nu, Da, numai nimic nu este. da, exact, exact. Bine, Andrei, din păcate ajungem și spre finalul emisiunii. Spune-mi, te rog, cum vezi tu viitorul? Cum vrei ca copilul tău, fetița ta, prin ochii ei să vadă viitorul? Ce-ți dorești tu pentru ea și pentru generația celor care acum sunt copii, din punct de vedere al risipelor, al sustenabilității, al vieții pe care ei să o ducă? Eu văd viitorul bine, eu sunt foarte optimist. Văd lucruri pozitive în viața noastră în lume, deși, ok, oricine poate să zică că sunt o grămadă de lucruri negative. Dar la nivel personal văd evoluții optimiste. Din ce perspectivă? Faptul că devenim conștienți că viitorul depinde de noi și ne construim fiecare viața. Și văd oameni care își iau viața în mână și nu mai dau vina pe o grămadă de chestii exterioare, se victimizează că nu le merge pentru că X, Y sau altceva. Și atunci viitorul va fi exact așa cum îl vom construi noi. Iar pentru fetița mea și Corect. pentru tineri, ăsta este mesajul meu, construiți-vă viitorul, puneți cărămidă după cărămidă la el și viitorul vostru va fi așa cum vreți voi, așa cum vi-l construiți. Fiți proactivi în direcția asta, nu fiți ca o algă în mare, dusă de valuri în toate părțile, dar prindeți rădăcini și după aia zburați spre cer. Frumos, frumos spus. Și înainte de a ne lua rămas bun de la cei care ne urmăresc, ce ai dori să le transmiți ca tips and tricks sau sfaturi sau ce ar putea face acum?
să elimine sau să diminueze din risipele din viața lor? Cel mai bun sfat, care este și un fel de slogan al meu și personal și profesional, este fapte, nu vorbe. Acum, după ce v-ați uitat la acest podcast și ați aflat atâtea lucruri, după ce închideți ecranul, mergeți și faceți ceva concret. Da, ceva pentru voi, pentru sufletul vostru, pentru binele vostru. Că am tot dat noi exemple că am făcut curat, că am făcut podul mai minimalist, că ne-am apucat de flotări și chiar dacă vrem 30, hai să facem numai 5. Sfatul meu este, acum după ce închizi această înregistrare și acest podcast, du-te și fă ceva concret pentru tine. Da? Pentru că acum ai aflat cum e cu risipele, cum e cu sustenabilitatea, cum e cu ele în viața de zi cu zi și dorința mea e să acționezi pentru că o faci pentru tine. Din păcate am ajuns la finalul acestei conversații și sper că discuția noastră a reușit să vă inspire să reflectați mai profund asupra risipei și impactului pe care aceasta îl are asupra vieții noastre. Andrei, îți mulțumesc din suflet pentru că ai fost aici alături de mine și pentru perspectivele tale valoroase și pentru sinceritatea cu care ne-ai împărtășit viziunea ta. Cred că dorința ta pentru un viitor mai responsabil, mai sustenabil și în care copiii noștri să crească cu respect față de resurse și de planetă este un ideal pe care ar trebui să-l îmbrățișăm cu toții. Așa este, îți Dragă mulțumesc frumos și eu și risipe puține vă doresc. Așa să fie. Dragi ascultători, vă mulțumesc că ați fost alături de noi în această călătorie a ideilor și vă invit să luați cu voi din acest episod dorința de a acționa. Fapte, nu vorbe, nu-i așa, Andrei? Da, exact. Fie prin gesturi mici, fie prin schimbări mari pentru a reduce risipa din viața noastră. Exemplul lui Andrei ne arată că fiecare dintre noi poate face o diferență. Până data viitoare, să fim mai atenți, mai conștienți și mai buni cu resursele noastre și cu planeta și să risipim mai puțin. Ne reauzim și ne revedem curând! La revedere!